Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod din ferma mea. Astăzi facem episodul 40, numai că ziua asta a fost marcată din norii de furtună și afară, ce să spun, că sunt nori de furtună, dar las că noaptea asta va fi bine și senină, fără norii ăștia. Se vor duce norii cum lunibus încolo, aflați asta la meteo. Numai că, ce să spun, doar că plus vreau să vă anunț că îmi cresc și vreji de fasole, că v-am arătat din episodul anterior că mi-au crescut fructele în livadă, pere, mere, ăla de pe 21, mai da, 20, mai 2000. Dar pentru că și fructele în livadă și căpșunile, și v-am arătat că e mult verde și natură, cum v-am arătat în episodul anterior. Astăzi facem cel de-al 40-lea episod din ferma mea și în plus, apropo, v-am arătat și păsările de curte în episodul anterior, dar nu voi da nume, sper că v-a fost, nu voi da nume la acest episod, sper că v-a fost dor cu episoadele fără nume. Numai că simt că încep nopțile tropicale, așa că vreau să vă spun că e foarte super. Dacă vreți să mai gustăm acolo, că încă cireșele încă nu cred că mi s-au făcut, dar hai să mai gustăm și noi căpșunile pe acolo. Deci aici cred că avem căpșunile, să se iau una, e foarte bună și fructele astea în livadă sunt extrem de bune. Deci extrem de bune fructele astea livadă, chiar dacă cireșele mai au de făcut, pentru că pur și simplu, pentru că vreau să vă spun vrejurile astea de fasole care le-am plantat din episodul 6 din ferma mea de pe 23 decembrie anul 2025, de Crăciunul trecut, pentru că de acum cresc, că vreau să vă anunț. Nu am mai putut anunța din episodul anterior, pentru că fiindcă știți că i-am dat nume și nu cred că, dar măcar acum vă arăt, că e episodul fără nume și deja vă arăt. Deci aici avem aici vă arăt că vreau să vă spun că este super. Că este foarte super. Nu o să vă vină să credeți, iarba asta este foarte bună și atmosfera e foarte bună. Și atmosfera e foarte bună, cea mai bună, căpșunile arată delicios cum a fost. De asta am pus fructele, pentru că nu știu ce să spun. Știți voi ce episod, că era furtună, numai că trebuie să vă arăt, că doar trebuie să vă arăt ferma asta, doar că nu o să termin acest episod chiar acum. Pentru că, nu știu, o să fac și la vara următoare, o să fac și la, depinde, pe la 90, 10 ceva, nu știu chiar acum. Și abia aștept că, începe vacanța de vară, începe chiar vacanța de vară și abia aștept să fac, nu știu la cât, acum, în episodul